Salutare YouTube, bun venit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vom merge și vom termina cămeruța portocală. Aoleu, ce urâtă este, doamne! Urât peretele ăsta. Așa. Vom merge și vom termina treaba cu camera asta, cu coloratul. Și anume ne mai trebuie niște oi. Nu oi. Am vrut să zic flori. Mai aveam câte, doamne... nu mai știu câte. Ca să fiu sincer. Câtă lână mai aveam. Nu mai știu. Dacă nu mai știu, nu mai știu. Pa bune? Uite o găină, uite o oaie, uite un ou. Să luăm ou. Ia să vedem. No. Greșit. Nu prea mai avem pe aici. Da, da. 7. Mai ne trebuie. Mai aveau. Mai adu. Astea să pun ca fiind roșii? Da, merge. Avem portocaliu direct. Ui, super. Avem direct portocaliu. Super. Super, super, super. 7. Șase. Da. Ding, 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 ding. Hai să luăm și gălbejeala. Nu mai avem și pe acolo pe sus. Păi avem de-astea o grămadă. Avem o grămadă. Se face noapte, ei. Noapte, ei. Vreau roșu. Roșu, vă rog. Se poate? Vreau și eu niște flori roșii. Vă rog frumos. Uite acolo. Până n-apare creeper-ul. Până n-apare creeper-ul. Hai mă, câte am făcut, mă? Mă trebuie una roșie. Ding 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 ding. Trebuie să și mâncăm. Hai că, mă rog, merge așa. Merge așa, merge așa. Parcă 36 mai aveam, dacă mi-au eu bine aminte. 36 de lână. De-aia ziceam că mai trebuie decât una roșie.
Parcă 36, dar nu mai țin minte sigur. Deci, dacă greșesc, nu e vina mea că m-am anunțat, da? 36. Băi, ce ținere de minte am. Hai să vedem ce putem să facem cu astea. Sunt sigur că nu o să terminăm logic. Dar măcar ăștia doi pereți de aici. Nu știu. Asta ar fi o dată. Ăsta nu. Și cam atât ne ajunge. Și mai treci pentru jos. Hai să dormim și să mai tundem niște oi și să mai luăm niște flori și să mai facem niște ele de portocalie. Că m-am mâncat în... Doamne, Doamne. Deci avem nevoie de asta pentru lână. Mamă, ce nașpa este... Deci nu, că nu va rezista mult, va trebui schimbat. Nu. E bine. Da, creeperul este lângă oaie. 2 creeperi. Creeperilor, să mă lăsați în pace voi pe mine. Că n-am chef de voi azi. Deci, lăsați-mă în pace. Bine. Nu știu câte flori sunt și pe aici, trebuie să le avem și pe astea. Floricele pe câmp. Hai să... Mă, mergi. Hai să le adună copii. Am dat mintea copiilor. N-are nimic, mă, că suntem tineri la suflet, mă. N-are, mă, nimic. Pleci de aici. Când aveam nevoie de tine, n-ai venit. Pleacă de aici, că griul ăsta vreau eu să fac. Hai. Pleacă. Așa, acolo să stai și pedepsită. Așa, mai e o oaie acolo, nu mă mai duc după aia. Mergem în partea aceasta-laltă. Aceasta-laltă există cuvântul ăsta? Aceasta-laltă nu există. Am câte flori galbene și roșii n-avem. Să vedeți voi că n-avem roșii. Nu. Bine. Oaie. Avem și roșii aici. Am că nu prea e iarbă, mă. Oaie. Multă oaie. Vrem. Ieși. Aici este un zombie.
Unde ești, mă? Nu e, mă, dar e decât unul, nu e spawner. N-are rost. N-are rost pentru un singur zombală rătăcit. Care probabil iese pe aici. Dep. Hai cu tunsul. Nu mă mai duc după aia. Deci avem așa 25 cu 20, 27 lână nu e bine. Prea puțin. Mucho puțino. Era o oaie pe sus pe aici. Mă rog, mergem pe asta. Vino un pic încoace. Să zic două vorbe. Să-ți fur lâna. Muhahaha. Am văzut oaia aia de acolo, dar hai să o luăm și pe asta pentru că nu prea ne ajunge. Hai să o luăm și pe aia. Și o să trebuiască să mai luăm și niște mâncare. Da. Oile astea, la câtă lână am eu nevoie, ar fi fost bine să le prind. Da. Să le prind într-un singur loc. Să le tund pe toate odată. Ce crezi, mă, că dacă stai în copac nu... Vezi? Că stai în copac cazi. 43. Ne mai trebuie. Și mai trebuie și o floare galbenă. Și mi se pare că mai avem una acasă. Deci e bine. Mai e? Aoleu, nu se mai termină, nu mai vreau. Gata. Gata, gata, gata. Haideți să terminăm acum. Deci, luăm și ăsta, luăm și ăsta. Le combinăm. Și S48, care ar trebui să ne ajungă. Cred că am făcut cam multe, am mirosit lâna. Cred. Să nu pierdem noi alea. Lână. Aici vreau. Iar piatra nu mă interesează. Așa, și acum.
Hai să facem asta mai tică sau ce mai repede. Așa. Așa. Și pe aici repede. Bun. Și mai trebuie aici. Nu ne mai ajunge. Mă nu. Așa, am luat aia, s-a dus cara. Ok. Deci tu trebuie să mergi în jos. Apropo, spunea cineva în episodul trecut la comentarii cum că aș fi dat eu pe aici, pe undeva. Nu aici, nu? Nu aici. Uite, pe acolo. Aș fi dat eu de un spawner. Dar nu-mi dau seama unde. Hai să investigăm. Unde am dat eu de spawner pe aici? Deci chiar m-am uitat pe video și nu mi-am dat seama. Dacă îmi puteți spune și mie, sau nu știu, minutul videoului, ceva, chiar nu îmi dau seama. Unde a fost spawner? Nu îmi dau. Nu îmi dau și pace. Ori ai fi văzut-o pe aici, dar pe aici este pe unde tocmai am intrat noi mai devreme. Deci nu este spawner. Și să vedeau și torțele, deci mă gândesc că le-a văzut și nu cred că de acolo a zis. Pe aici este ceva oricum. Dar nu este spawner. Cred. De fapt, sigur că e un paianjen și... Nu, stai așa. Ia să investigăm noi aici. Ia să investigăm noi un pic. Că nu strică. Ceva pe aici? Nu. Un pic de aer. Ok. Pe aici? Ceva? Wow. Frumos, dar nimic. Acolo este o lavă care nu mai avem noi. Nu-i. Care nu mai avem noi torți. Ok. Revenim aici, revenim, că acum nu mai avem. Lăsați-mă în pace. Bă, ăștia trebuie să vină de undeva, deci... Tind să cred că băiatul ăla a văzut el ceva. Dar eu nu văd nimic, nici pe aici, aoleu. Hai înapoi, că nu mai avem torțe. Deci țineți minte. Aici este de văzut. Aici este de văzut, ok. Dar unde a văzut spawnerul? Deci chiar nu îmi dau seama. Unde a văzut el spawnerul? Aici este închis de mine acum. Nu, aici tot așa închis de mine. Nu îmi dau seama. Dacă mă poți ajuta...
țineți minte. Hai să lăsăm asta așa ca să știm. Ok. Hai sus. Deci chiar nu-mi dau seama. Dacă mă puteți ajuta să-mi spuneți, sau cine a văzut să-mi spună unde și fi recunoscător. Pentru că nu găsesc. Ați văzut, am luat fiecare colțișor. Că mi-a zis că în prima peșteră unde am dat. Doar cum mai am singura peșteră unde am dat. Așa. Și mai rămâne aici și aici. Deci 3. Care chiar fix 3 mi se pare că mai avem. 3 de alea de culori. Dar mai avem lână. Da, 3. Dar ne mai 3 lână. Ok, hai și cu lâna repede să o punem pe unde mai avem. Aici pe unde începusem. Deci 19 avem, da? Ok. Așa, aici nu prea e iluminat. Băi, n-avem torțe. Să mergem să o punem înapoi sus. Pune repede înapoi. Nu aici. Aici. Mă, până strângem noi toată lâna. Avem de lucru la casa asta. Ok. Cam atât pentru azi. Mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați și voi să dați like și share, că mă ajută foarte mult. Nu uitați de share. Share, da? Share pe Facebook. Vă rog eu mult. Mulțumesc mult pentru vizionare. Până data viitoare, fiți cu minți. Ceau!